Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit în această frumoasă seară de marți, 19 noiembrie, o zi în care din nou suntem alături de un om mare al acestei glii, România, pentru că patria noastră este foarte bogată și are oameni remarcabili și oameni unici și călătorind în foarte multe locuri de pe această planetă, în peste 60 și vreo 2 de țări, am zărit și am căutat oameni de valoare și când îi găsesc rare așa pe degetele de la o mână, cumva ne formăm clanul de luptă pentru a fi conștienți. Ei bine, ce vrem să facem astăzi împreună cu Bartolomeu, cu slujitorul lui Dumnezeu, este să intrăm în această misterioasă lume interioară în care putem noi să ne ridicăm dinăuntru nostru vibrația către lumea, către planul subtil și să facem o emisiune pentru domniile voastre și dacă aveți întrebări scrieți-le aici în YouTube pentru că o să le luăm pentru Bartolomeu în direct. Vrem să punem câteva discuții la suprafață pentru cine dorește să-și îmbunătățească modul de funcționare intern ca să poată să stea în legătură mai rapidă, mai puternică, constantă cu planul subtil, cu lumea eternă. Ce vrem să facem mai exact este să luăm feedback-ul vostru, să vedem ce faceți voi acasă și cum vă simțiți în această lume în care noi trăim acum în 2024-2025 și ce planuri aveți ca să fuzionați dinăuntru cu lumea din planul divin. Ei bine, vrem să fim martori împreună și să împărtășim împreună, adică și cu voi și cu noi, pentru că Bartolomeu, după cum bine știți și domnul Cristian Zontea întreabă de ce nu i-am pus fața, pentru că momentan nu este încă timpul să o facem. Bartolomeu momentan o să fie întâlnit doar în conferințele, în evenimente pe care le facem noi la sfârșitul lui noiembrie, cum a fost și pe 9 noiembrie în București. O să vă spunem mai multe imediat. Așadar, Bartolomeu este un om foarte simplu, este un om care a primit un dar, are un har și poate să susțină prin gradul său de afecțiune, de iubire, de implicare foarte mare pentru oameni și mulți oameni deja au testat acest lucru pe care l-au întâlnit în 9 noiembrie în București și de asemenea, măsurând aceste lucruri și eu cu el, am văzut că este un om care se implică pentru oameni. Ei bine, ceea ce, ca să fie așa o dovadă și o verificare pentru voi, fac acest live și am mai făcut și altele în trecut cu Bartolomeu pentru că are această doză de a investi în tine. Își pune încrederea în tine și vede ce poate să aducă, ce poate să construiască, ce poate să dezgroape din tine ca să te conectezi cu lumea ta interioară mai profund și mai mult. Și din acest motiv, pentru că investește în oameni, este un om de valoare, este un om remarcabil, este un om care mă inspiră și îmi arată care este calea pe care oricare dintre voi și eu o avem de făcut unul pentru altul, reușind să ne privim în lumină și să nu ne mai judecăm, să nu ne mai irităm, să nu ne mai mâhnim, frustrăm, mințim unii pe ceilalți. Așadar, Bartolomeu, îți mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat și pentru toată această energie colosală pe care tu o depui pentru oameni. Bună seara! Bună seara! La toate ființele umane care urmăresc această misiune, la toate ființele de lumină care sunt lângă noi și ne ajută în viața noastră de zi cu zi și ne sprijină și la toate spiritele care au plecat după acest pământ. Să fie într-un ceas bun. Bartolomeu, știm că mulți dintre noi am fost învățați încă de mici să avem o frică de planul subtil, o frică de Dumnezeu și să stăm cu frică, să stăm în păcat, că dacă facem ceva care e în afara legilor, păcătuim. Cum putem să stăm cu frică ridicându-ne vibrația? Are sens treaba asta? O întrebare perfectă. Nu putem iubi pe cineva când avem frică de el. În primul rând este vorba de logică. Da? Iisus Hristos mi-a spus odată, dacă vouă vă e frică de mine, cum puteți să mă căutați? Energia nu vă lasă. Voi ca să mă căutați pe mine,
Trebuie să veniți cu iubire. Când voi aveți iubire, în voi vă crește vibrația. Lumina nu vine pentru ființele umane care au frică. Vine să întâlnesc cu cele care au vibrație înaltă. Și mi-a spus, zice, transmite ființelor umane un singur lucru. Ridicați-vă vibrația. Fără ridicarea vibrației, nicio ființă umană nu poate să se întâlnească cu lumina. Zic, și cei care merg la biserică, zice, poate să stea acolo să mute în ea. Nu. Vibrația unei ființe umane nu are nimic în legătură cu biserica, cu serviciu. Are un singur lucru în contact, în comun. Gândirea și hrana ființei umane. Hrana pentru trup și prana pentru... Hrana. Deci hrana când este bine pregătită trebuie să devină prana. Prana îți ridică vibrația, adică să o luăm puțin să explicăm. Toate alimentele care nouă ne ridică vibrația formează în interiorul nostru o prană, da? Proteina, glucidele, lipidele, vitaminele, complexul acela care numai când ne ridică vibrația se transformă în prană. Dacă nu se ridică vibrația, rămâne o hrană moartă. Am spus odată, dar mai repet. Am primit în anul trecut, în 2023, eu așa primesc unele mesaje, unele sunt doar cuvinte, altele sunt fraze și îmi spune, deci mesajul vine întotdeauna de două ori. Prima dată s-ar putea să înțelegi, a doua oră se accentuează și spune indolent. M-am început să caut, că cunosc lucrurile acum, cum trebuie să fac. Când îmi vine ceva care nu înțeleg, trebuie să-l caut, să mă documentez. Și am înțeles eu ceva și mi-a spus, zice, nu ți-ai făcut lecția. Păi zic, n-am putut să mă desfășor mai mult. Asta este, zice. Nu, indolent este o ființă umană fără energie. Și spune, aerul, apa și alimentele pe pământ sunt toxice. Când ele sunt, după aia am înțeles, am și scris în carte. Când aceste trei componente sunt toxice, ființa umană când le consumă, nu-i ridică vibrația. Da? Deci, vibrația noastră ce înseamnă? Ca să înțelegem toată lumea. Deci, hrana când o consumăm, ea unde se duce? Intră în stomacul mare, după aia în stomacul cel mai mic și după aia ele se digeră și unde intră? În sânge. Dacă aceste alimente nu are proteine, minerale complete, nu are sărul, nu astea, ea nu poate să-i crească sângelui vibrația, ca sângele acela să ducă nutrienții la tot corpul, da? Și în special la creier. Și atunci mănânci, vezi că obosești după masă și n-ai energie în tine să muncești, să faci alte lucruri. Și de-aia poporul român a spus, este indolent. Nu are energie. Cineva când i-am spus a supărat. Zic, păi nu te supăra, că nu cunoști ce înseamnă semnificația cuvântului indolent. Da? Mulți oameni au, datorită mediului în care trăiesc, de la praf, poluare, gudron și multe alte medii toxice pe care și aluminiu de la lingurile din care mănâncă, plus gândurile de teamă și de frică, plus trăirile de iritare sau de stres că nu o să primească câți bani au vrut pe un proiect, toate acestea generează în oameni, după cum bine știm cu toții, o stare dificilă, greoaie, apăsătoare. Păi, care ar fi șansa pentru om atunci când este în acea dispoziție apăsătoare, ce să facă să iasă de acolo să se ridice în vibrație? Păi bun, orice schimbare. Eu personal, eu în 2013 când a început schimbarea mea, când mi-a fost anunțată schimbarea, când eu am răspuns apelului Iisus Hristos și a ființelor de lumină și nu mi-au spus pentru ce mă pregătește și treaptă cu treaptă, mi-a spus în prima fază, fără alcool. Eu nu fumam, că mă lăsasem de fumat cu 3 ani înainte. Da, nu țigării, nu băuturi carbogazoase, nu, nimic
din toate acestea, mai ales alcoolul, te omoară, da? Alcoolul, el îți face bine că nu-ți mai aduce aminte de tine. Atât îți face bine. Restul nu-ți face bine în altă parte, da? Deci toate aceste lucruri, că foarte mulți spun, e bună felul cum ai pus întrebarea, cum putem să scăpăm, dar nimeni nu se separă de ele. Da? Avem mai multă grijă de o mașină decât de noi înșine. La mașină nu, e strict, nu-i punem decât motorină, dar mai pune și jumate de apă ca să meargă, nu. Da? Dacă noi facem lucrurile și schimbarea oricărei ființe umane, că sunt eu acum, nu merge instantaneu, că nu suntem creați așa, că dacă ar merge instantaneu am cădea repede. Da? Am murit repede. Deci noi, schimbările care le facem, trebuie să avem, e ca și cum când vrei cu soția să ai un copil, trebuie să aștepți 9 luni. Deci este un ciclu universal, nu merge că vrem noi, da? Dar când începi să nu mai consumi alcool, să nu mai fumezi, să nu mai bei băuturi gazoase și să nu mai mănânci dulciuri, ai așa o tresărire, simți că parcă ai mai multă energie. După aia, o mare problemă în România, care eu am salvat ființe umane care mi-au zis, Dumnezeu, dar cum de le știi? Te uiți la unul și asta. Le vedeam pe fața lor că n-aveau energie și se simțeau rău. Zic, ce apă bei? Păi beau apă de la Cismea. Zic, nu. Chiar era în fața casei mele. Zic, ia sticla asta, era Perla Hrăghite și bea asta. Vine a doua zi la mine și să-mi dea banii pe aia și mă, dar de unde știi tu lucrurile astea? Uite, mi-am revenit. Nu m-am diaree, nu mai... Păi zi, mă, tu nu știai lucrurile astea? Nu. Și copiii mei sunt învățați și aia. Păi zic, dacă faci o facultate, nu ești învățat. Înveți să faci niște lucruri. Dacă să trăiești viața, trebuie să ai o experiență personală. Da? Făcând lucrurile astea, trebuie să le pui în practică. Și atunci vei vedea schimbarea. Ca să-ți ridici vibrația, îți trebuie cam vreo câteva luni de zile până, dar până să-ți ridici vibrația, începi să te cureți, începi să ai o stare de bine, da? Și când ai o stare de bine, ești lejer în gândire și nu mai ai teama, aoleu, dacă nu mi-ajunge, aoleu, dacă nu mănânc azi dimineață, pot eu să rezist până la prânz și trebuie să te antrenezi. Că ființele umane, ele habar n-au cine sunt. Le e frică de umbra lor. Deci toate ființele care eu le-am spus cum să facă și au ascultat, acum câțiva ani de zile am făcut să piardă într-un an de zile 100 de kilograme. Și a zis, nu cred că mă faci tu, păi nu te fac eu pe tine, tu te faci, dar să mă asculți pe mine. Și a slăbit 94. Și eu, uite, păi nu e greu. Păi nu e greu, dar până înveți creierul, conștiința, să nu mai faci ce ai făcut și să faci ceva nou. Cât de mult, pentru că ne roagă domnul Cosmin de pe YouTube și o întrebare foarte bună ca referință și te ia pe tine ca referință, ca model de la trezire de dimineață până la culcare seara, cam ce abordare ai tu referitor la ritualuri, rugăciuni, afirmații sau practici? De ce ne poți spune pe scurt în cum îți trăiești tu o zi pe care o ai acasă și o zi obișnuită, fără să ai un eveniment important? Da. Mă trezesc dimineața, lejer, îi aduc recunoștință lui Iisus Hristos. Mie mi-a spus de multe ori, zice, pentru tine nu mai e nevoie. E recunoștința mea, nu că fac un exces de zel, nu. Îi aduc recunoștință, mă duc, acum nu mai fac respirația, mi-a zis să opresc, că nu mai e nevoie pentru mine lucrurile. Făceam respirația, am 2 căței, merg cu ei la plimbare, fac cam 20 de minute, mă joc cu ei, da? Vin acasă, servesc micul dejun, sau înainte, când e în funcție și de soție, încep să mă rog. Dacă mă pregătesc să mă rog, e cum vin aici în această emisiune și mă pregătesc pentru această emisiune, pentru că mă întâlnesc cu ființe umane, chiar dacă ele nu mă văd pe mine, că eu trebuie să mă schimb, nu o să rămân ființa asta, da? Deci e ceva normal, dar pentru rugăciunea mea ca ființă, da, eu sunt un spirit ales, da, că îl slujesc pe Iisus Hristos în toate viețile mele l-am slujit, da? Aia, mă rog, sunt foarte atent ceea ce fac, mă rog,
Și după aia, în continuu, am de scris, scriu cu mâna stângă, scriu cu mâna dreaptă, citesc, am o carte, am cartea care o scriu, da? Am o viață normală, adică nu fac niște lucruri extraordinare, dar când le fac, pe cele care le fac, care relația cu Dumnezeu, relația cu o ființă umană, are cineva nevoie de o ajutor, am o mătușă, copiii au lăsat-o, că e așa, și am zis, uite, eu viu să te ajut, dar viu să te ajut cu un singur scop, să avem rezultat. Oh, zice, cum? Am început să-i dea lacrime. Zice, da, tu tot timpul ai făcut în viața așa. Asta, dacă nu avem rezultate, nu are rost. Deci trăiesc o viață normală, nu sunt stresat de nimic. Și la toți invitații, toate ființele umane care urmăresc această misiune, le spun să stea liniștite, ele să lupte în viața lor, să evolueze, nu va fi război, nu va fi nimic. Stați relaxați. Dar aveți grijă ce faceți. Dragul meu, adică este foarte... duce omul într-o stare de beatitudine teoria și direcția pe care tu ai afirmat-o, însă în practica omului social, cotidian, unde este destul de aglomerat cu mediul în care el lucrează, există o tensiune în corp, care o cunoaștem cu toții de aici. Și acea tensiune... Scuze. Există o tensiune, soția mea s-a dus să angajeze la un centru de ăsta medical. Când a văzut acolo modul de comportare, comportamentul lor, modul cum să discută între ei, cum e muzica dată la maxim, nu există bunele maniere, deci nu există bună politețe, nu, așa. Soția mea zice, că acum că m-a învățat cum am făcut și în Franța, și ușor a început să dispute. Dar dispută într-un semn de luptă, și după 2 luni de zile a zis patronul, cel care conduce acolo societatea, zice, băi Mihaela, s-a schimbat totul aici, mă. Bă, n-ai dat cu pumnul, dar energiile care le-ai adus, felul tău de a fi cu politețe, cu amabilitate, cu astea, toată lumea te iubește numai pe tine. Numai pe tine te vede. Bartolomeu, cum putem să schimbăm sau să eliminăm de fapt un stres, o anticipare a unui eveniment negativ, că ăsta este stresul? Ce poate face omul? Stresul este energia negativă. Energia negativă, toate ființele umane o aveți. O aveți. Eu am scăpat de ea și soția, da? O aveți, da? Că tu ai emoții, tu ai recunoscut tu singur. Eu ți-am spus când te-am cunoscut, a 3-a zi ți-am spus, ai emoții, da? Toate ființele umane au emoții, da? Deci, cea mai bună, care Iisus Hristos a spus-o, eliberați-vă de energiile negative prin rugăciune. Învață-i să se roage. Da? Rugăciunile care ți le-am dat ție, care le-ai dat la invitații care au fost în 9 noiembrie la hotel, am văzut că m-au sunat și mi-a spus, zice, este altceva. Este o ușurare în corp, da? Mie acea rugăciune, codul vindecării, mi-a fost trimisă la 3:30 dimineața anul trecut, când corpul meu încă refuza să facă schimbarea și mi-a zis, codul vindecării. Am înțeles instantaneu. I-am cerut lui Eugen cartea, că tu îl cunoști, mi-a dat, am scos de acolo, mi-a spus cum să o fac, să o ajut și am început să mă rog. Și toți care s-au rugat au zis, Domnule, de ce suntem naivi și nu vrem să ascultăm pe cei care știu? Păi zic, îi știi pe aia. Îi știi pe aia care fac lucrurile pe invers. Da? Cea mai bună, stresul omoară, ucide. Da? Dar ucide lentă, ucide mai întâi celular și după aia tisular. Bineînțeles. Dar el te ucide. Și mai e un lucru care mie mi s-a întâmplat cu soția mea. Deci am o experiență personală în tot ce vorbesc. Nu vorbesc că am auzit, da? Și ea îmi spunea, zice, tot ce ni se întâmpla rău s-a întâmplat din cauza mea. Dar zic, când te întrebam eu atunci și ți-am spus, Mihăiță, nu așa. Nu mai gândi așa. Stai. Păi zice, nu puteam să o opresc. Pentru că ea era dominată de energia negativă. 6 luni de zile am luptat pentru ea. Da? Și s-a diminuat corpul ei, toate alea, că te-am zis, într-o zi mi-a zis, uite, parcă am un corp de fetișcană.
Da, și are 58 de ani, că toate la muncă îi zice, Mihaela, tu ești mai tânără ca noi avem 30 de ani. Și ea zice, băi, zice, vine și mai ia în brațe și îmi zice, datorită ție, bă, nu datorită mie, datorită lui Dumnezeu, că El scoate energia, nu eu. Eu am făcut munca care trebuie să o fac, da? Deci, spune-i la cine a pus întrebarea, rugăciunea, cele două rugăciuni, dar rugăciunile trebuie să le facă, să fie identificați, spune-le, identificați, că dacă facem o rugăciune și nu respectăm ce am spus, deci lucrurile care trebuie respectate, o facem degeaba. Dacă e, pot să dau un mic exemplu. Am o cunoștință din copilărie, are o problemă, avea atunci o problemă gravă, deci făcea alergie la o plantă. Și am spus, zic, uite rugăciunea asta, dar să o faci, nu cum ei vorbești tu, trebuie să zici vibrația, că altfel dacă nu o faci să zici vibrația, nu o să fie auzit acolo sus. Zâmbitor, așa, zeflemist într-un fel. Și l-am întrebat după 5 ani, cum e? Păi zice, stai să vezi că am cancer de... Acum am cancer de sânge. Bă, zic că ai luat ora... Și într-o dimineață când mă rugam, că am început să... Am ajuns la nivelul ăla, mi-a spus el, zice, spune-i! Așa mi-a zis, spune-i că face o dramă. Și am spus, nu, că ți sub control. Bă, zic, când ființele de lumină spune că face o dramă, ei văd în tine vibrația. Drama înseamnă moarte. Da? Aștia sunt. Deci nu știe să se roage și mi-a spus, nu poate fi identificat. Poți să ne spui cum omul se poate identifica sau cum poate fi identificat de către ființele din planul subtil? Rugăciunea care mie mi-a fost trimisă, cele două rugăciuni și cu regulamentul care mi-a fost dat și în timp ce ei fac rugăciunea, ei trebuie să fie pregătiți. Nu trebuie să bei alcool. Da? Nu trebuie să fumezi. Da? Să fii deschis la ceea ce faci, să-ți dorești, să ai dorință în tine, să-ți ridici vibrația când ceri. Da? Să știi, da? Așa? Și să nu încerci să faci. Știi, tu faci, te rogi, da, îți dorești, da? Și după aia când te duci în viața, ai terminat rugăciunea, îl păcălești pe ăla, îl păcălești pe ăla, îl înjuri pe ăla, îl faci pe ăla cum vrei tu. Nu. Dacă ai început să mergi pe calea asta, nu, chiar dacă tu mi întorci mie spatele, nu te păcălesc. Da? Asta înseamnă. Știi? Noi vrem să îl avem și pe Dumnezeu, dar să-l avem și pe Satana. Nu. Când ne separăm când vrem să-L căutăm pe Dumnezeu, ne separăm de Satana. Când vrem să-L căutăm pe Satana, pe Dumnezeu nu-L avem. Da? Și e simplu. Cum mi s-a spus mie metoda de vindecare care mi-a dat-o acum și zice, repet, ai încredere în tine că vei rezolva. Tu trebuie rugăciunea și orice lucru ce facem, noi trebuie să-L înțelegem. Da? Că dacă noi nu înțelegem ce-i cerem lui Dumnezeu, nu se realizează. Ca să continui prima întrebare, pentru că pentru mulți oameni este de fapt o gândire obișnuită, că ni se spune în mediile religioase că să stăm cu frică de Dumnezeu. Și acolo întrebarea este, îl putem iubi pe Dumnezeu dacă ne este frică de El? Nu. Gândește-te la tine, ai copilul tău, dacă tu ești un dur, îl bați, poate el să te iubească pe tine? Când tu îi transmiți frica, când te inhibi cu frica față de mamă, de tată, oare tu poți să iubești? Păi sunt două tipuri de energie în universul nostru care trăim. Lumina e o energie cu o vibrație înaltă, da? Și este energia negativă care se servesc statele astea care domină lumea, da? Dacă tu le ai pe amândouă, nu poți să ai. Ori ai una, ori ai alta. Deci ăia care distrug lumea n-au cum să-L iubească pe Iisus Hristos. E cel mai bun exemplu, da? Nu le dăm nume, că n-are rost, da? Să știe, da? Deci acele state care distrug lumea nu poate să-L iubească pe Iisus Hristos. Că la Iisus Hristos, cum îl iubim noi pe Iisus Hristos? Sau pe tine, cum iubesc, cum eu fac acele vindecări? De mine trebuie să plece sentimentul de iubire.
Dacă în mine există negativ, pot eu să am iubirea care este lumina? Permitem, te rog, să fac așa o mică remarcă pentru oamenii care sunt acum aici în această emisiune, că acesta a fost filtru prin care eu am realizat interesul pe care Bartolomeu îl are pentru oameni și energia pe care o depune pentru ei, văzând rezultate și dovezi la oameni foarte înțelepți și înalți, și social și spiritual din România, care au fost ajutați în plan spiritual și în plan subtil de către Bartolomeu, și văzând gradul său de implicare și de încărcătură pe care o are pentru ființele umane care se află în jurul patriei noastre și în jurul nostru, ei bine, astfel am calculat în logică mai întâi și după aia în mine însumi că este un om rar și un om demn care are un cuvânt de spus, cum o face acum pentru voi. Așa că pentru cine are oarecare dileme sau mediul în care Bartolomeu a învățat sau au primit aceste lucruri, rugămintea pe care o am este următoarea, ca să verificați, este să-l cunoașteți. Puteți să veniți la conferința pe care o să o avem pe 30 noiembrie, respectiv aceasta de aici, unde o să fie prezentă și Gabriela Branește, care o să vină din Apuseni și o să ne vorbească despre partea de hrană, Bartolomeu despre partea de prana, de lumea interioară care poate să fie ridicată prin cum ne comportăm cu noi înșine, cum ne comportăm cu ceilalți. Și acolo o să verificați voi înși-vă care este nivelul de lucru la care Bartolomeu poate să lucreze pentru tine, în măsura în care tu vrei să faci o schimbare cu adevărat. Nu este o conferință doar ca să mai afli informații noi și ca să mai vezi ce mai poate să fie nou pe piață sau ce oameni au mai apărut. Este o conferință foarte puternică care are ca scop să ridice vibrația ființelor care vor participa la această conferință. Chiar dacă te uiți la această emisiune sau vii acolo, va fi necesar să fii 200% implicat și tu, cum vom fi și noi. Eu ca moderator și Gabriela Branește împreună cu Bartolomeu, invitația acestei misiuni pe care o avem pentru voi. Acum vreau să te întreb pe tine, Bartolomeu, te rog, spune-mi, cum își măsoară un om nivelul de energie? Păi, își măsoară nivelul de energie văzând cât timp el este activ. De ce? Când ființele de lume mi-a spus indolenți, zice, ființele, după aia, după un timp, când m-au lăsat să caut, să găsesc și am spus că n-am găsit în totalitate și au venit și mi-au explicat, mi-a spus așa, ființele umane pe pământ au energie doar să subexiste, subexistența lor. Ele nu au, deci când ai văzut, un simplu exemplu, vrei să te duci cu mașina după București, că dacă tu ai motorie doar până la București, o să te rogi acolo un an de zile, că mașina aia nu se mișcă, da? Deci ființa umană când nu are energie, ea nu mai are putere, energie să lupte. Ia stai mă, să mă rog, să viu de la muncă, să fac rugăciunea, cum i-a zis mă Bartolomeu ăla? Să o fac așa mă, dar pe fiecare seară, să o fac așa, dimineața și seara. Nu ai energia, că noi ce trebuie în noi? Există o energie. Energia aia, când eu ți-o trimiți, tu ai văzut cum fac. Hop, vine la tine. Cum a zis doamna aia cu fata în cărucioră? Zice, domnule, a început să vorbească fibra, nu vorbea deloc. Zice, eu am simțit, ai dat la Baia Mare, zice, Bartolomeu, cine ești tu? Păi cine sunt? Un slujitor, o ființă umană, ce sunt, da? Deci, când vezi că tu ești obosit la orice pas, da, când vrei să faci alergare, nu poți, vrei să faci aia, nu poți, da? Atunci, nivelul tău este, cum să spun eu, a subexista. Când vezi că ai mai multă energie în tine, tu singur, nu-ți trebuie un barometru, nu-ți trebuie un ceva să te măsori, nu. Îți vezi că începi să ai dorințe când ai energie. Când n-ai energie, n-ai dorință. Vrei să te duci undeva, lasă, mă duc mâine. Da? Începi să amâni lucrurile care eu știu sunt mai importante, dar eu, uite, cu soția mea, câte facem și pe unde mergem și zice, bă, dar n-ai obosit? Zic, nu, totdeauna există energie, că eu nu închid rubinetul, da? Și te simți bine cu tine, cu soția, ești amabilă. Când n-ai energie, devii ciufut. Pe românește.
Da? Nu mai ai poftă, nu mai ai plăcere, nu mai ești amabil. Că te uiți mă uit la oameni când mai merg până orașe, băi, dar am întrebat-o, băi, dar de ce nu zâmbiți? Păi ce, domnule, asta e viață? Păi zic, cineva te bate cineva? Păi nu, ce o faci singur. Asta este problema. Problema cea mare, eu am făcut sport de performanță, e simplu, dacă noi nu ne antrenăm să facem un lucru, cădem. Cădem. Eu am jucat rugby de performanță, eu am fost în afara țării și am fost. Dacă nu te antrenezi cot la cot cu ei alții, când te duci cu ei, se creează o discrepanță între tine și ei. Da? Trebuie să... Da, eu spun, mă culc seara maxim 21-30, eu sunt la orizontală. Deci, eu nu am televizor, nu am aparat de radio, da, mie mi-a spus să scap de toate astea, da? Așa mi s-a spus, zice, abandonează-le, da? Deci fac lucruri care totdeauna sunt atent la ființa mea. Fiind atent la ființa mea, îmi păstrez energia, da? Mă duc și fac, mă duc pe câmp, alerg, fac de toate, la ajut pe ăla, la ajut pe ăla, mă duc la o muncă, că și ăștia îmi spun, băi, da, de unde atâta energie? Zic, uite, mă duc la magazin și cumpăr. Au o energie bună, da? Astea sunt lucrurile. Și trebuie să fii, cum să spun, să nu fii ursuz. Energia nu circulă în noi când suntem încruntași, nu, glumește, fii amabil. Peste tot pe unde mă duc, că și soția a zis, dumneata e singura care râzi și glumești. Alelalte sunt așa, sunt fete la 25-30 de ani. Deci este și cum gândim, nu numai cum mâncăm, da? Ce te costă să fii amabil? Ce te costă să-i dai la unei doamne mâna pe stradă sau un copil? Sau la... Nu te costă nimic. Asta înseamnă iubirea, știi? Că dacă ai frica de Dumnezeu, ai frică de toți. Nu? Dar dacă dacă pe tu îl iubești pe Dumnezeu, zice Dumnezeu, ia trimite-mă și lăsa puțin energie, că mă iubește. Dar dacă tu nu ai, zice, lasă-mă pace, că nu pierdem noi, tot el pierde. Da? Astea sunt lucrurile care noi nu vrem să le învățăm, pentru că ne obișnuim într-un negativ, care la un moment dat, eu am trăit până el, eu recunosc, la un moment dat nu-ți mai vine să faci nimic. Faci decât strictul necesar, mănânci și nu te mai stresează. Dar viața nu e așa. Când ne întâlnim mai mulți, energia noi crește. Pentru că atunci să face schimbul de energie. Energia ta negativă vine spre mine, se duce spre altul și încep să te echilibrezi. Mie până în 2020 îmi spunea tot timpul. Primeam mesaje și de 2 ori pe zi și odată și venea la o lună. Ieși în lume, nu ești pe pământ să stai. Cum mi-a zis, nu te izola, mergi către oameni, vorbește cu ei, ei sunt ființele umane ca și tine, da, interacționează cu ei, da, după aia mi-a spus, gata, da, dincolo nu mai ieși, da, am înțeles, 4 ani de zi n-am ieșit, da, dar ești, fi amabil, nu încerca să totdeauna numai tu ai dreptate, nu. Dumnezeu a realizat această creație pentru noi toți, nu? Bartolomeu, te rog frumos, spune, pentru că este o întrebare de la doamna Claudia, cum știi cu certitudine ce este bine și ce este rău sau ce este rău pentru tine sau cel de lângă tine? Care e criteriul prin care știi că îi faci bine și nu îi faci rău? Pentru mine acum, eu pot să spun că sunt diferit față de voi. Eu am primit discernământul. Adică nivelul meu de vibrație a ajuns, deci conștiința are nivele de vibrație, da? Când conștiința urcă, primul nivel și cel mai important este discernământul, da? Atunci discernământ. Eu știu dinainte sau dacă fac lucruri greșite, mi se spune, oprește-te. Așa spune, da? Totdeauna noi facem lucrurile, deci o ființă normală, da? Facem lucrurile prin încercare. Încercăm, da? Dar am ajuns la un nivel, da, că nu suntem totuși ființe umane, raționale, da? Facem un lucru, da? Da, facem un lucru, da? E simplu. Eu nu pot să-i fac unui copil bine dacă îi dau Coca-Cola sau o băutură carbogazoasă sau să-i dau lui unul să fumeze. Adică
am rațiunea să văd ce este bine și ce este rău. Sau poate îi zic lui unul, uite, fă aia și poate lui îi spune, nu e bună pentru mine. El poate să-mi spună, da? Sau un alt caz, eu am văzut, chiar astăzi am avut o discuție cu undeva, foarte multe ființe umane ajută copii. Foarte multe. Bine fac, bravo. Dar când te uiți ce le dă să mănânce, îi omoară. Dar Exact. nu realizează. Chiar și la biserică, când se dă de pomană, au ajuns să le pună sticle foarte mari de carbogazoase și oamenii acolo vin că e gratis și se îmbolnăvesc mai mult pe Păi biserică în loc să... bineînțeles, eu am ridicat această problemă când mă duceam eu la biserică până în 2010 și am zis, îl cunoșteam pe preotul ăla, băi, zic, Ionuș, cum poți să faci așa ceva? Oh, nu mi-am dat seama. Zic, uite, mă, zic, nu se poate. Păi ce, mă, ești naiv? Cum poți să nu-ți dai seama? Că nu, că e pe gratis. Păi tocmai aia. Nu, mă, băiete. Deci astea sunt lucrurile care nu le vedem. Oh, e bine, e pentru mine și îți face rău. Astea sunt lucrurile care ele ies în evidență. Știm cu toții că avem, cum ai spus tu la început, prin curățarea sângelui, prin ridicarea nivelului său de energie, omul își reface forța vitală. Prin ce altceva, dinăuntru, poate prin hrană sau poate prin gânduri, poate prin trăiri, poate să-și ridice forța vitală ca sistemul său imunitar să ajute corpul să scape sau să prevină de boli. Nu. Deci, înainte să mâncăm, noi realizăm gânduri. Noi, toate ființele umane pe acest pământ, tu știi pe unul care eu l-am ajutat, nu-i mai dăm nume aici. Da? Și îi spuneam să nu te crezi că ai fost cineva într-o funcție. Gândurile tale te omoară pe tine și familia ta. Și la un moment dat a văzut că cineva a vrut să-l omoare și zice, dar cum te mai găsit ăla, că era la mii de kilometri? Păi gândurile tale l-a adus. Zic, te-ai gândit la el? Zice, intens. Vezi? E o energie. Conștiința cosmică îți dă ceea ce crezi tu. Că e bine, că e rău, te omoară. Ea n-are de unde să știe astea. Iar nu judecă pentru tine, da? În primul și în primul rând, gândurile noastre trebuie să fim foarte atenți la ele. Mai ales că după anul 2014-2020, vibrația acestui pământ și a noastră crește, că noi suntem în schimbare, da? Noi nu simțim că totul se realizează în planul nostru subtil, da? Dacă nu suntem atenți la gânduri, zici, e un gând. Nu! Tu nu-l simți. El se duce până în ionosferă, acolo este tăia, jumate se duce către planul subtil ca să vadă tot ce ai gândit tu, da? Și jumătatea elaltă vine către noi. Da? Și noi ne creăm propria noastră realitate prin gândurile noastre. Azi un gând, mâine un gând, poi mâine un gând, la un moment dat, la ceea ce ai gândit, ele se adună undeva, se stochează în conștiința cosmică și se realizează și ți le dă. Da? Și la un moment dat zici, bă, dar de ce mi-a zis ăla, cum am fost eu bine ieri și acum era să mor? Zic, ai văzut că ești naiv? Chiar dacă ai avut o funcție mare. Păi ce n-are nicio treabă una cu alta. Păi vezi? Deci, cele mai primordiale sunt gândurile noastre. Da? Să nu treci un gând, chiar dacă unul îți face rău. Îți vorbește, îți face. Nu! Iartă-l, abține-te. Că dacă nu, tu îți faci mai... Unul îți dă te bate, da? Dacă tu îi trimiți gândul, poți să-l omori pe ăla, dar și tu sau cineva din familia ta îi se întâmplă la fel. Da? Deci gândurile. Și după aceea, ca să-ți ridici vibrația, mâncarea este primordială. Dacă nu mâncăm și avem nevoie efectiv, cum mie mi s-a trimis de sus, de câte ori pe săptămână să mănânc carne de vită, nu altceva. Nu, porc, nu, așa. După aia mi-a trimis să mănânc ou, doar o dată pe săptămână. Nu, mi-a spus, ou e bun pe viață. Păi de unde știi tu? Nici doctorii n-au spus că cunosc toate. N-au cum să cunoască ființa, corpul, da? Și mi-a spus o dată pe săptămână. Și am întrebat, dar de ce o dată pe săptămână? Păi, alimentele sunt toxice. Și ca corpul nostru, virgulă, să le poată elimina toxinele, are nevoie de o săptămână. Și am văzut că și italienii care cunosc, care sunt la nivele mai superioare, același lucru fac. Deci,
Să nu credem că dacă noi avem acum bani și mâncă. Nu, că și ăia care bă, mai mă cunosc spune, cum adică poți să mănânci doar așa? Eu n-am nicio problemă. Eu tot timpul sunt plin de energie. Am pe fratele meu care mănâncă toată ziua carne și bea alcool. Și zic, uite bă cum arăți. Zice, am făcut potecă la doctor până acum. Vezi? Astea sunt lucrurile. Noi trebuie să gândim. Dacă noi gândim, evoluăm. Deci astea sunt cele două lucruri importante. Gândurile și mâncarea. Dar mâncare trebuie să mănânci doar de 2 ori pe zi, nu de 3 ori. Da? Prânz și seară. Da? Cum altfel mai poate să fie ajutată forța vitală, așa ca să fie un surplus, o exuberanță de energie pe care omul să o aibă față de orice activitate pe care el o are, fără să mai fie istovit că a muncit și el astăzi 10 ore și cade după aia seara lat la pat. Ce poate să facă ca practică sau ca rugăciune sau ca să se inițieze în ceva încât să dobândească o supraenergie? Păi nu o supraenergie. Noi avem nevoie de o energie în cantitate mai mare. Că asta este problema noastră, nu? Și la mașini, și la ființe umane, și la animale, și la tot, da? Deci, rugăciunea, da, față de Iisus Hristos, deci Iisus Hristos directă, nu, cum spun unii, să roagă lui ăla, nu, Iisus Hristos este Tatăl nostru Ceresc, Dumnezeu, El este Creatorul nostru, nu e nu știu cine, da? După aia rugăciunea dimineața și seara, nu mai mult. Ziua de duminică trebuie să te odihnești, nu trebuie să faci rugăciuni că faci tu, că vrei tu, nu! Duminica este zi de odihnă, da? Dar tu ca ființă umană, când stai acasă, ai muncit 5 zile pe săptămână, sâmbătă o muncești pe acasă, duminica stai acasă. Oh. Țara asta e plină de mașini. Peste tot aleargă, da? În ziua de duminică, că au văzut în toată lumea și nu știau de ce, nu știu dacă știu acum de ce. De ce se întâmplă cele mai multe accidente sâmbătă noapte și duminică noapte? Da? Din cauza că energia, da? Din planul subtil, nu vine ziua de duminică. Deci pe toată planeta se stagnează, pentru că sunt 6 zile de flux și o zi de odihnă. Da? Flux și odihnă. Nu, la noi, eu am văzut în Franța, cei care se respectă, da? Ziua de duminică nu se mișcă din casă. În preajma casei, fără mașină, fără nimic. Ce nu e suficient corpul nostru, conștiința noastră are nevoie de odihnă. Păi la noi în România, și-a luat mașină, trebuie să ducă peste tot, să facă, să arate el că este, să duce la mănăstiri, să duce la aia. Deci asta arată nivelul nostru de a gândi. Da. Iisus Hristos a spus, nu vă mai duceți la biserici, nu vă mai duceți în pelerinaje, că lumina vine unde sunteți voi. Nu trebuie să mergi la o biserică. Mie mi-a spus, uite o chestie care pe mine m-a frapat. Profesor, doctor universitar, deci profesor, doctor universitar, care învață copiii, zic, îl întreb pe soție, zic, unde ți-e soția? Vreau să vorbesc și eu cu ea. Este, se roagă. Păi zic, după ce se roagă, spune să mă sune și spune. Păi nu, că este la biserică, ea se roagă numai la biserică. Păi ce mă face naveta cu fiecare zi? Și zic, ce este mă soția ta, profesoară, doctor? Ăla. Și după aia am cunoscut-o și am văzut ce gândește și mi-a zis odată, zice, mă întreba pe mine, zice, ai fost la Ierusalim? Păi zic, de ce? Păi acolo s-a născut Iisus Hristos, zic pentru naivi. Iisus Hristos s-a născut în România. Nu se poate. Pe cuvânt, zic, poți să aduci probe? Păi nu, dar scrie în Biblie. Păi Biblia zic că a scris-o altceva, nu n-ai scris-o tu, da? Sau nu a scris-o Iisus Hristos. Și zice, ea îmi spune mie, zice, cine nu se duce în Israel nu iubește pe Iisus Hristos. Și mi-am primit o întrebare. Și mi-a zis, ea întreabă, la ce vârstă a fost prima dată în Ierusalim? Ea mi-a zis, la 63 de ani. Deci până la 63 de ani tu nu l-ai iubit pe Iisus Hristos. Asta e gândirea. Cine sunt oamenii ăștia, ființele astea umane? Vezi? Astea sunt lucrurile care noi nu le înțelegem. Nu! Iisus Hristos iubește, dacă a salvat umanitatea, iubește pe toată lumea, da? Dar tu ce trebuie să faci? Să-L cauți, să-L iubești. Și când ajungi să ai sentimentul că tu te iubești pe tine și te respecti,
atunci iubești pe toți și iubești și pe dușmanul tău și pe Iisus Hristos. Am scris în prima carte, în Luptă să devii conștient. Scrie negru pe alb. Da? Dacă eu nu te iubesc pe tine, dacă nu mă iubesc pe mine, pot eu să te iubesc pe tine, Alexandru cel Mare? Nu pot. Nu am sentimentul. Tu îmi spui mie, iubește-mă. Cu ce să te iubesc dacă eu habar n-am ce înseamnă sentimentul iubirii? Am frica. Cum să-l... Deci, cum ai spus sentimentul, stai cu frică de Dumnezeu? Nu, domnule, că așa spune biserica. Păi stai mă puțin, dar tu ești un papagal, un preot. Cum adică să stai cu frică de Dumnezeu? Păi și pe Satana ce face? Îl îmbrățișezi. Asta e un caz foarte subiectiv și n-aș vrea să intrăm în el, că Da. mulți o să o să naștem niște dispute în plan virtual și e mai bine să discutăm lucrurile astea când suntem față în față și când vedem într-adevăr cu cine stăm față în față, pentru că acolo armonia și echilibru și energia este diferită față de când suntem în planul acesta digital. Bartolomeu, cum omul se poate încrede mai mult în forțele sale proprii prin gândirea conștientă? Păi e simplu, cum Iisus Hristos a spus, viața, când mi-a spus mie, Eugeniu, Bartolomeu, viața ta depinde de tine. Prima dată n-am înțeles, recunosc, da? Și după aia treaptă cu treaptă, zice, și după aia mai mergi odată. Viața ta depinde de tine. Bă, zic, ce să fac mă mai mult? Eu ce făceam, da? Și am observat un lucru simplu. Eu am văzut la mine, da? Când am jucat la Dinamo, când am fost la un meci. Și ăia a spus, ăia sunt mai tari ca noi. Păi zic, bun mă, dacă ăia sunt mai tari ca noi, înseamnă că au un cap în plus, o mână în plus, că suntem toți egali, da? Și mi-a zis odată unul dintre ei, zice, băi, nu putem să vedem toți lumea la fel. Păi da, dar pe tine, poți să te vezi la fel? Zice, păi mă văd, dar ăla e mai bun ca mine, n-are cum să... Ai jucat vreodată în fața lui? Nu. Păi și atunci de unde știi? Nu! E problema că tu n-ai încredere în tine. Și la noi există în România, deci toate ființele trebuie să audă, este o frică generalizată, eu totdeauna m-am adresat și n-am avut niciodată problema asta, să-i zici lui unul care e mai mare decât tine să-i jnea. Eu am văzut colonel de poliție care i-a zis lui fostul antrenor la clubul Dinamo, care cel totul colonel, și avea un nepot, băiatul ăsta, i-a zis nea pe nume. Zic, bă, nu, eram lângă el, ce mă rușine, ce educație dea măi nepotului tău, când tu îi spui lui ăla, a ieșit la pensie, îi spui lui ăla care e tot la pensie, nea. Deci astea sunt niște lucruri care conștiința noastră, să ții minte ce spune, deci, de sus mi-a spus, conștiința să folosește pe pământ diminutive cuvinte care conștiința noastră nu poate să le conștientizeze. Și noi ne exprimăm pe un vocabular care s-a format pe lângă conștiință și dacă noi nu îl înțelegem, vibrația noastră, cum să spun eu, vorbim degeaba pentru că conștiința nu memorează. Dacă vorbim o zi întreagă fără să ne exprimăm pe cuvinte care au o vibrație înaltă, da, și l-am văzut pe colonel ăsta și i-am spus niște lucruri de demnitate și a zis, e departe de mine. Și zic, tu ai condus poliția română. Da? Nu ai demnitatea în tine, nu ai stima de sine, ai auzit de conștiință. Vag, păi zic, toate ființele umane au conștiință, mă, dacă n-ai avea conștiință, n-ai putea să trăim, da? Deci, noi nu realizăm că avem o conștiință, că avem un spirit, da? Și ne comportăm sub masă, adică conștiința stă pe masă și noi intrăm sub masă pentru că nu putem să spargem gheața, că și tatăl meu a fost așa, și mama mea a fost așa, și bunicul meu, și fratele meu a fost așa. Și la un moment dat vibrația noastră este joasă, este la nivelul ăla de la 0, care este moarte până la 50 și după aia e rușinea, e frica, e minciuna, e toate astea. Și la noi, cum să spun eu, la nivel de clasă politică, la nivel de conducere, la nivel de unități mari, care tot timpul e peste... Păi zic, păi nu, n-a plecat Nicolae Ceaușescu, nu era el de bine, că el a spus,
În țara asta nu se face educație decât cu biciul și cineva mare a spus un timp, zice, are dreptate. Nu s-a schimbat nimic. Da? Deci, noi în loc să ne învățăm copiii cu demnitate, cu stima de sine, da? Și să-i respecti pe copiii tăi, nu, domnule, îi călcăm în picioare pe toți. Și dacă cineva zice, cum să zici lui ăla că are 50 de ani? Astea sunt lucrurile care zac în conștiința, în ființa umană și nu vor să se separe. Și de-aia noi ca ființe umane nu avem încredere. Ai văzut la hotel, la eveniment, la Pullman, din 160 de persoane și 170 câte au fost, câți au luat cuvântul să spună? L-am spus eu înainte. Nu vă exprimați, nu aveți încredere în voi. Abia au vorbit vreo 7-8, restul vreau să asculte, dar poate e și o dezobișnuință, că oamenii nu cred că nu au obișnuința asta să pună întrebări atât de imersive, să fie un dialog constructiv. Trebuie să intri în esență, să spui, stai puțin, pentru ce? Vreau să aflu adevărul, vreau să aflu esența. Nu există adevăr, există esență, da? În fine, oamenii sunt obișnuiți cu cuvântul ăsta adevăr până o să dispară. Da? Trebuie să aflu esența, că de-aia viu aici. Eu vreau să viu, să evoluez. Păi ce să-i faci? Nu poți să... Cum să-i spun eu? Deschide-mă porbagajul. Nu, domnule, ți-o închis. Păi cum poți să-ți aduc ce mi-ai cerut? Așa și e. Deschidă-te. Că nu venim nici să facem lucrare, nu dăm nici note. Fii, doamne, deschis. Toate ființele umane sunt așa. Ele stau la televizor și când îl vezi în față, e pierdut. Care este pentru tine înțelegerea acestui concept de conștientizare a clipei sau a momentului sau a prezenței? În primul rând trebuie să conștientizezi că ești prezent tu. Că tu, Alexandru cel Mare, oricine, da? Că tu, în momentul ăsta, tu te gândești la ceea ce faci. Nu îți pleci cu gândul la mare, la munte, unde ai fost și ai făcut. Nu, noi trebuie să fim cu noi înșine, da? Cineva din eveniment, anul când a fost, îți dau un exemplu, a avut un accident, l-a omorât pe ăla, da? Corect. Mă sună pe mine și eu am pus prima întrebare, i-am spus, zic, în timpul accidentului unde ți era gândul? Știi ce mi-a răspuns? Zice, nu știu. Nu era atentă la gândurile ei, că o doamnă a sunat, că după ce a plecat de la acel eveniment, a plecat cu mașina spre Buzău și a făcut un accident pe drum și a murit cineva. Da. Și a sunat și pe mine și după aia a vorbit și cu Bartolomeu că am avut această situație, ce se întâmplă de fapt. Și atunci dacă ea n-a realizat că se gândea la altceva și a făcut, cred că soțul ei a avut accidentul, nu, ea era în dreapta. Păi deci, în primul rând, noi ființele umane, noi trebuie să ne gândim acolo unde suntem. Că dacă lăsăm gândul să plece, noi suntem pierduți. Da? Și toate... Eu am văzut, zice, de ce mi se întâmplă mie? Păi zi, mă, nu, acum s-a întâmplat. Vezi să găsești soluția să realizezi problema, da? Și când i-am spus două lucruri care... Zice, domne, nu mi-a spus nimeni niciodată și mă duc la biserică, zice, am făcut cu aia abonament. Zice, i-am spus, uite, îți trimit pe telefon, pe WhatsApp, îți trimit o rugăciune specială să te rogi pentru spiritul care a plecat, că a plecat orice spirit care pleacă după moment, dar într-un accident, spiritul ăla nu-și dă seama că a murit. Zice, tu mi-ai zis să mă rog de vreo 3 ori pe zi sau nu știu, de 2 ori am zis eu. Și ea mi-a zis, zice, mă rugam și noapte și eu îmi simțeam vinovăția în mine. Vezi? Ai energia, că noi lucrăm pe energii, da? Și după ce a zis ea că am câteva zile, am început să mă ușurez. Vezi? Noi trebuie să învățăm două lucruri. Să ne autocunoaștem, să stăm cu noi, da? Că noi venim pe pământ, eu viu pentru mine, tu vii pentru tine, că ne întâlnim, noi facem o emisiune, da, dar marea parte a timpului, că te duci la muncă, tu trebuie să te gândești la tine. Când te duci la muncă, tu te duci să evoluezi tu, nu munca lui ăla. Că evoluezi tu și după aia energia ta se duce către ăla. Dar energia prima dată tu o depansezi, tu o cheltuiești pentru tine. Dacă tu nu faci lucrurile astea, devii un robot.
Devii un robot, da? Și trebuie să te gândești la tine, că de-aia nu trebuie să asculti muzică, nu trebuie să faci lucrurile astea. Când începi să te gândești la tine, începi să urci treptele, fără ca tu să-ți dai seama. Și la un moment dat vezi că ai mai multă încredere în tine, ești mai atent cu tine, ești mai atent la ăla să-i dai un ajutor, vezi lucrurile care vin spre tine. Dar dacă tu ești pierdut tot timpul, Asta, ce ai descris acum este una din cele mai înțelepte căutări ale tuturor școlilor inițiatice ezoterice care au fost pe această planetă, care aveau ca scop să-l aducă pe om din lumea iluziilor, din lumea imaginației, că, cum a spus și doamna din mașină, că nu știu unde mi-era mintea, în el însuși, în amintirea sa de sinele sau de sufletul, de spiritul său, ce face în clipa în care face. deci, păi da, deci când ființele de lumină mi-au spus la primul eveniment, când a spus așa, pregătește conștiința în planul subtil și manifestarea așa cum tu le-ai văzut și arată-le ființelor umane și spune-le că ele sunt conștiință, nu sunt corpurile și explică-le bine lucrurile ca ele să învețe. Da? Și da, când i-am spus lui Ovidiu, lui Sagan, i-am spus să facă cele două conștiințe în manifestare, să vadă toate ființele umane pe acest pământ. Da? Aia va fi pentru, în timpul va veni, o să vezi, o să plece pe tot pământul, da? În manifestare, atunci când conștiința este neagră, da? Când focul arde, atunci, că de-aia cei care conduc lumea țin ființele umane într-o conștiință joasă, să nu le lase să unească cu Iisus Hristos, cu lumina, da? E ca și cum tu ții un telefon, cum era cu firul înainte și vine unul și stai firul. Poți să vorbești la el? Același lucru asta fac de mii de ani pe pământul ăsta, să nu ne lase pe noi, ființele umane, să evoluăm. Că dacă noi evoluăm, intrăm în raza luminii, da? Unde este lumina? Că lumina este peste tot pe pământ. Dar dacă tu ești în negru peste tot, ea nu te vede. Te ocolește, lumina ocolește negru. Caută albastru. De asta m-am îmbrăcat și în albastru, că tu mi-ai Eu spus ți-am zis să dormi 24 din 24. Tu am văzut că nu prea pot, dar în fine, e doar... Eu am spus. Și am spus și în carte și am spus către toate ființele umane. Dragul meu, cum un om își poate opri gândurile de invidie, de frustrare, că nu reușește în viață, nu știe care e menirea, care e scopul, de ce nu a reușit cum reușesc toți ceilalți pe care îi vede pe social media? Nu, aia e o păcăleală. Alexandru cel Mare. Tu ești un spirit mare, da? Tu ești spiritul reîncarnat al lui Alexandru cel Mare, da? Cum i-a spus ființele de lumină, da? Alexandru cel Mare, ține minte ce spun eu, e o păcăleală ce vezi pe alții. Nu! Sunt câteva ființe umane pe pământ care au ajuns să treacă într-o clasă superioară, să treacă peste 250 de unități, de unde începe curajul. Tu știi pe cine am pregătit eu, da? Și el mi-a spus, zice, e altă viață, da? Dar i-a trebuit 2 ani de zile să ajungă acolo și el n-a vrut, da? Noi ca să ajungem la nivelul ăla, prin propria noastră dorință, dar fără Iisus Hristos, nu avem cum. Asta înseamnă naivitatea acestui pământ, acestor ființe umane pe pământ, da? Eu spun ceva ție, simplu, da? Doar cu tine eu pot să fac această misiune, da? Și eu spun, n-am nevoie eu de Alexandru cel Mare. Dar el este singurul care lucrează cu energia asta. Eu nu pot fără Alexandru cel Mare să fac lucrurile astea. Așa e și cu Dumnezeu. Dumnezeu a și spus, am spus și în carte și spun, invitați-mă în ființa voastră, căutați-mă și eu viu să vă ajut. Știi ce spune biserica? Astăzi a venit la mine o verișoară. Nu, tot așa îmi face. Sărac care are aproape 80 de ani, are niște emoții, plânge din orice. Și am zis, nu așa, tu nu vezi, că ea a spus că Dumnezeu ne caută pe noi. Zic, niciodată. Mai puțin și părăsești pământul și la a venit Dumnezeu, nu. Zice, să vede că e schimbatul. Tu ești altă ființă umană. Tu iubești pe Dumnezeu. Păi zic, cine nu te lasă?
orgoliu, egoismul din tine, da? Nu. Deci noi, în prima carte, Luptă să devii conștient, scrie așa: invită-L pe Iisus Hristos în conștiința ta pe fiecare zi. Preconștientizezi. Da? Și spune-i să te ajute să lupți. El, cu ființele de lumină creatoare, scoate din fiecare ființă umană energia negativă. Cu energia negativă și cu energia cealaltă lucrează doar Dumnezeu. Eu am început să lucrez datorită lor, că ei mă ajută, da? Când tu te rogi ca ființă umană lui Iisus Hristos, El vine și scoate energia. Dacă tu nu te rogi lui Iisus Hristos, nu vine să te scoate energia. Faci o muncă de o viață. Eu cunosc preoți, seminarii, tremur, au niște emoții, păi îi plâng ca naivii. Zic, ai văzut, mai stat o viață întreagă, zic că l-ai slujit pe Dumnezeu. Uite-mă cum arăți. Zice, nu ne-au învățat la biserică. Păi bun, nu te-au învățat, dar erai baba oarba? Stăteai legal la oi și nu căutai nimic? Și acum au înțeles mulți. Naivi am fost, păi. Dar nu va ține nimeni cu forța acolo. Deci astea sunt lucrurile. Dacă noi, ființa umană, nu-L rugăm pe Iisus Hristos și nu-L invităm în conștiința noastră, rămânem niște, și animalele sunt mai, că alea sunt pregătite, niște plante. Să ții minte. Fără Iisus Hristos, fără să-i cerem ajutorul și, cum să spun eu, că tu ai spus, și bine că ai scos, cum să-ți fie frică de Iisus Hristos care El a creat pământul, a creat ființele umane, ne trimite energia, că am văzut, când nu-ți trimite energia, mori instantaneu. Știi cum iese spiritul din corp? Eu am văzut o ființă umană când iese spiritul. Instantaneu. Nu mai ai timp de nimic. Gata, s-a terminat viața. Da, că viața ta e conștiința, da? Da, El ne trimite astea. Mamă, într-o zi îmi spunea soția, băi, nu mai plouă, era vară, și am început să mă rog eu. Și a doua zi sau a treia, nu mai știu, zice, primesc mesajul, zice, dar de ce te rogi de ploaie? Păi zic, nu e apă pe pământ, aici unde suntem noi, zice, stai liniștit, nu te obozi, avem noi grijă de toate. Și nu știu, la vreo 2 ore a început să plouă. A? Atât de naivi suntem. Că noi dacă am face lucrurile conștient, cât acolo, cât putem noi, că a căuta esența vieții nu e sus pe munte, e acolo unde ești tu. Cum să spun, e ceva simplu. Dar nu trebuie să... Esența vieții, de exemplu, dacă tu mănânci o mâncare care îți ridică vibrația, este esența vieții, că îți dă viață. Dar dacă tu bei pe fiecare zi cât un par de țuică, sunt aparențele, te omoară, nu? Vezi ce simplă e viața? Nu e complicată. Dar trebuie să știm să facem alegerile alea bune. E nevoie și de exemple vii, mai ales, că așa teoretice și filozofice și teoretice sunt foarte multe cărți care practic trec așa pe sub nasul omului, stă jumătate de viață, le citește ca o bibliotecă foarte mare, dar în experiențe nu se descurcă. Nu. Păi nu. Păi nu se... Deci, eu am cunoscut și până în Franța, zic, scrie o carte, ești un scriitor. Da, tu trăiești asta. Păi eu n-am timp de așa ceva. Păi așa nu de ce le scrie. Dacă tu nu trăiești, nu spui de ceea ce trăiești, dar zic, tu spui una, dar trăiești alta. Păi ce știe lumea de mine? Păi nu mă zic. Ba știe, Dumnezeu știe. Dumnezeu știe și la un moment dat plătește. Și la un moment dat l-am văzut că a avut un accident. Serios, de mașină, serios. Zic, ai văzut ce înseamnă minciuna? Când i-am spus eu, nu-ți dau nume la cine, când am spus în carte, că de-aia cartea Luptă să devii conștient, n-au vrut să-i facă nimic, nicio publicitate, da? I-am spus așa, uite ce mi-au spus Iisus Hristos, învață-i ființele umane pe frații tăi să nu bea ceai în fiecare zi, ceaiul să bea doar când ai o problemă. Da? Și acea ființă conștii, cum adică eu vând ceaiuri, ce să fac? Să nu mai bea oamenii ceaiuri? Când iubești pe cineva, îi spui adevărul? Îi spui esența? Da, se gândește omul de unde știi tu care e esența bună pentru mine. Așa se gândește omul care ascultă sfatul acesta. Păi nu. Eu îi învăț, da? E simplu lucrurile să faci. Îți iei un caiet, da? Îl împarți, prima foaie, a doua foaie, o împarți în două, da? Cu un creion, așa, și spui...
Esența vieții în stânga, aparențele în dreapta. Și tu începi prin învățări ce ai făcut, tu începi să trăiești viața. Da? Și e un fel de jurnal. Și la fiecare sfârșit de zi zici, bă, ce am făcut eu astăzi? Aia. Cum am simțit? Bine, rău, mai puțin bine, da? Și după aia tu le separe. Bine le pun la esența vieții, mai puțin bine le pun la aparențe. Da? Dacă ți-a făcut rău, nu-i fi naiv să mai consumi și a doua zi sau a treia zi sau peste o săptămână, da? Și totdeauna te duci să cauți cărți de specialitate. Bă, stai așa puțin. Care legume sunt bune? Păi alea din familia Solanacie sunt scoate pe piață ca să omoare oamenii. Când nu știi, nu știi. Dar când începi să cauți, iei cartea lui Bartolomeu și vezi acolo. Că și ăla zic, nu scoate astea de aici, oamenii nu trebuie să știe așa ceva. Pe cuvântul tău zic, băi, ia zic, ia mută-te de aici. Zic, dacă vrei să îți trimiți ceva special, să nu-ți mai aduci aminte de tine cine ești. Nu așa să fac. Păi adică cum? Eu viu pe pământ să fac o misiune pentru umanitate și după aia ce fac? Îi salvez pe o parte și îi omor pe altă parte? Ai înțeles? Deci, și ușor, dacă ești așa la început de viață, încep să scrii. Mă, ce am mâncat eu? Păi am mâncat cartofi. Nu prea mă simt bine. Păi nu mai mănânc. Ai înțeles? Am mâncat varză, mă simt bine. Mai pun acolo varză, mănânc, la esența vieții, da? Și ușor, eu așa am spus. Înveți să faci ceva nou. Ai răbdare, faci, vezi dacă este bun. Îl păstrezi, îl pui cărămidă la temeria ta. Dar dacă nu este bun, îl dai la o parte. Adică nu trebuie să vină cineva să ne învețe. Da? Că, în general, am văzut că ființele umane se păcălesc între ele. Da? Unii vor să-și vândă marfa. Eu le-am spus și la restaurant, când am avut restaurant. Dom'le, asta e mâncarea. Că de ce nu puneți carne? Mănâncă dumneata cu carne acasă. Da, și toți care au mâncat au zis, dom'le, acum m-au întrebat, m-au sunat. Zice, când mai deschideți? Nu mai deschidem. Da, zice, dom'le, ce mâncare deosebită. Vezi? Asta e. Zice, facem ce facem dumneavoastră, cum făceați la restaurant. Zice, dom'le, n-are gustul ăla, dar ne simțim bine. Asta contează, vezi? A rămas ceva după noi. Dragul meu, spune-mi așa pentru cunoașterea celor care o să te cunoască, pentru că unii oameni își fac așteptări dinainte să vină la conferință. La ce se aștepte de la această conferință? Pentru că tu vei fi acolo pe 30 noiembrie în București la hotelul pe care eu o să-l primească după ce se înscriu și acolo o să ne vedem cu toții. Ce să fac omul înainte și ce se va întâmpla la conferință din partea ta? Ei trebuie să aibă încredere în ei, da? Ei vin la eveniment, nu este conferință, da? Evenimentul ce înseamnă că acolo unde sunt eu, Dumnezeu trimite lumina. Da? Deci eu sunt Spiritul lui Iisus Hristos, eu am lumina în mine, încă într-o zi se aprinde și atunci o să mă vadă toată planeta, da? Ei să vină acolo cu inima deschisă, cu sufletul lor deschis, cu conștiința lor deschisă, da? Să vină pregătiți cu un carnețel că trebuie să scrii. Adică dacă tot te duci undeva, faci un efort, da? Ia-ți notițe că ideile bune trebuie scrise, păstrate și după aia puse în practică, da? Noi acolo, cum am făcut data trecută, am aceeași misiune, da? Toate ființele umane care va cumpăra o carte care eu o să o aduc acolo, deci să-și treacă dorința. Dumnezeu va realiza dorința fiecarei ființe umane. Ființa umană ce înseamnă? Care are un copil bolnav cu probleme grave. Cum s-a întâmplat cu ea? Acum așteptăm. Cât durează? 6 sau 8 săptămâni. Și toate cele 155 de dorințele, Dumnezeu le vindecă pe toate. A zis, îi identificăm și îi vindecă pe toți odată. Deci sunt niște excepții pe pământ lucrurile. Și le fac pentru ce? Că unul dintre slujitorii lui Dumnezeu este pe pământ. Și o fac pentru să arate lumii că nu sunt, îmi spune mie Alexandru că sunt eu slujitorul lui Iisus Hristos. Da? Deci arată puterea care este în mine, da? Și lumina, da? Că m-am făcut școală, da? Și ei trebuie să-și treacă o dorință, să o scrie caligrafic, care copil bolnav, orice boală.
Nu-i contează. Dumnezeu vindecă orice, că e în scaun cu rotile, că n-are o mână, că n-are un picior. Dumnezeu face cum a salvat planeta. Face orice. Deci vindecă, realizează orice dorință, da? Și ei să vină pregătiți să mă întrebe toate problemele lor. Eu voi răspunde la tot ce am fost eu învățat, să le răspund. Poate sunt probleme, eu știu, în afara acestei creații nu le cunosc, recunosc. Dar tot ce depinde de creație, de viața ființei umane, sunt în măsură să spun. Că e de boală, că e de sănătate, că e de farmece. Sunt foarte multe probleme la noi, mai ales, bine, nu numai la noi, în toată lumea, de farmece, de energia asta negativă, care lumea nu poate să mai scape de ea. Pentru că sunt prea multe ființe umane vândute lui Satana care îți fac rău fără să le faci nimic. Doar că nu ești de acord cu ei. Dragi prieteni, pe 30 noiembrie, între ora 11 și 14, timp de 3 ore în București, deci nu va fi o întâlnire transmisă live sau online, ea va fi doar înregistrată și ulterior o să fie accesibilă după câteva săptămâni, însă pentru cine reușește să vină de pe unde sunteți, locurile sunt limitate, deja mai sunt doar 50-60 de locuri libere, aproximativ 100 sunt ocupate deja. Deci sâmbătă viitoare, pe 30 noiembrie, de la ora 11, cu rugămintea să ne vedem la ora 10:30 și cel târziu acolo, veți primi instant un e-mail după ce vă înscrieți să aflați locația și alte detalii pe care le găsiți după înscriere. Ei bine, Gabriela Braniște și Bartolomeu o să fie prezenți ca invitați. Eu o să moderez prin mai multe întrebări și direcții pe care le avem pentru voi, pentru că scopul principal este să facem această deschidere pentru tine însuți sau pentru tine însăți și să învățăm să ne ajutăm unii pe ceilalți ca o mare familie care suntem noi. Așa că pe Bartolomeu o să-l găsiți acolo, în carne și în oase. Și, cum a spus, pentru cine vrea să ia cartea lui, va scrie o dorință de mână pe carte la sfârșitul conferinței și Bartolomeu doar o să o spună de față cu tine și asta va dura puțin după conferință. Până atunci, dacă aveți ceva întrebări și veniți la conferință, scrieți-le dinainte, pentru că o să le luăm întrebări și răspunsuri din public și o să răspundă pe loc, clar, concis și practic. Scopul conferinței este să ridicăm vibrația atât fizic, acum am făcut-o teoretic și așa digitalizând puțin, însă acolo o să o facem cu hrană și cu prană în plan practic, pentru că o să ne unim unii cu ceilalți într-o sală unde o să împărțim aceleași idealuri și scop și pentru asta, fiind conferință gratuită, o să ne vedem acolo în număr cât mai mare ca oamenii să ne bucurăm unii de ceilalți. Până la urmă, asta este esența. Bartolomeu, ca gând de final, care ar putea să fie pentru un om simplu, cel mai înalt ideal pe care să și-l repună constant în minte în această existență, în această viață? Deci, să fac o remarcă. Nicio ființă umană care suntem în acest moment pe pământ nu suntem ființe simple. Da? Noi suntem spirite care, de la cele mai mici până la cele mai mari, de la cele mai joase până la cele mai înalte, care au încarnări de la 50 până la câteva sute. Da? Deci, în primul rând, să nu se subestimeze, deci toate ființele umane, mai ales în această țară, se subestimează. Nu! Cum am spus-o și o repet, nu știi cine ești, tu nu știai până vineri când mi s-a spus cine este spiritul tău. Prea că ești așa. Nu! Noi nu, că n-am făcut școli aici. Nu, școlile după pământ sunt pentru noi evoluția, nu. Spiritul a trecut prin vieți multiple, el a adunat și într-o zi când lumina vine și ne aprinde, tot ce am învățat în 2000 de ani, o să vezi că o să devii o ființă, nu poți să te recunoști. Ca acum, cu nivelul de gândire, n-ai cum să te recunoști, da? Deci, astea sunt ce este o ființă umană.
cum vezi, și o ființă umană, dacă nu are încrederea în ea, ea nu poate să avanseze. Și când ai încredere în tine, trebuie să-ți exprimi dorința. Am venit pe acest pământ să lupt, să mențin conștiința trează. Cum, Dacă cum se face lupta pentru conștiința în trează? conștiință. Deci noi luptăm cu noi, da? Să nu ne lăsăm să cădem în extrema cealaltă, în negativ. Că dacă noi ne lăsăm să cădem în negativ, În noi emoții trebuie să... negative, în gânduri negative, Gânduri negative, nu mai ajungem să ne exprimăm, da? Dorințele. Că odată ce nu mai exprim dorințele, ce se întâmplă? Conștiința nu mai trimite către, nu mai gândește, nu mai preia informația și nu mai trimite creierului informația să o prelucreze ca noi, ca ființă umană, să o înțelegem. Așa se realizează lucrurile. Ea vine de sus, gândul tău, și la un moment dat energia o prelucrează. Dacă noi începem să nu ne mai antrenăm în a gândi, treaptă cu treaptă, de caz și la un moment dat, iată săracul, s-a dus, nu mai gândește, nu-și mai aduce aminte cine este, da? De-aia devine Alzheimer. De ce se produce? Din cauza asta, a negândi. O stagnare a gândirii, da? Și el ca ființă umană spune așa, am venit pe acest pământ să lupt. La noi, pe tot pământul, mai sunt unele țări care am văzut că au început da? Noi nu venim nici să jucăm fotbal, nici să jucăm handbal, nu. Noi venim ca ființe umane, nu să muncim ca nebuni și aia, nu. Noi venim pe pământ să luptăm, să ne menținem conștiința trează. Pentru asta venim. ca să ce? Să ne menținem conștiința trează, adică să nu se închidă, că ea dacă se închide, nu mai primește energia, lumina respectivă. Și ne mai primim lumină, nu mai e viață. Se deconectează. Se deconectează de legătura cu Dumnezeu. Deci asta trebuie să spună, domnule, eu am venit pe acest pământ să lupt. Da, când tu începi să lupți, începi să te cunoști pe tine. Eu înainte nu știam că pot să stau 8 zile fără apă și fără mâncare. Nu știam că pot să ajung să vindec ființe umane la 10.000 de kilometri. Da, nu știam lucrurile astea. Ca să știi lucrurile astea, și eu m-am dus la muncă, și eu am făcut sport. Dar ăsta e sportul, munca, te ajută într-un fel. Da, ai nevoie de partea materială. E normal să trăim în partea materială, dar tu, ca ființă umană, trebuie să te dezvolți în punct de vedere al planului subtil, al corpului subtil, că altfel tu nu ai venit pe pământ ce? Să evoluezi tu, nu să faci 1000 de blocuri. Nu. Tu vii să evoluezi tu ca ființă, da? Și când tu începi să ai încredere în tine și începi să te cunoști, atunci nu mai poți fi păcălit. Da, absolut nimeni. Asta este esența, da? Am venit pe acest pământ să lupt să devin conștient. Că dacă sunt conștient, când îți trimiți copilul la școală, tu îl trimiți la el să devină naiv? Nu, tu îl trimiți să el să învețe. Că tu nu știi, să învețe o meserie, să facă... Nu, îl trimiți acolo să-l înveți să gândească. Și când vine acasă să înveți să lupte, te duci cu el, face aia, iei peste tot. Dar dacă îl lași singur, el se pierde. De asta e nevoie de exemple în viață, dragi prieteni. Bartolomeu îi susțin foarte mult experiența și simplitatea, de fapt, pe care o abordează. Și da, e nevoie din ce în ce mai mult de exemple vii, nu mai e nevoie de acele exemple din cărți de la Tolstoi, Dostoevski și toate celelalte ramuri literare pe care le-am consumat când eram mititei. Acum, din ce în ce mai mult este nevoie de lucru viu, experiențial, de experiment cu cineva care a trăit în aceste lucruri, ca să reușim și noi să stăm în această conștiință interioară pe care o putem să o păstrăm, să o menținem și să o ducem la cel mai înalt nivel al nostru. Bartolomeu, îți mulțumim enorm pentru această oră și ceva pe care am petrecut-o împreună. Au fost foarte multe întrebări de la oameni și foarte multe abordări. Mulți s-au înscris la conferință, o să se vadă cu tine acolo și cu mine și o să fim foarte bucuroși să împărțim aceste daruri împreună cu Gabriela Braniște, de asemenea, ca să ținem această vibrație ridicată și să fim în continuu conectați cu planul subtil, cu Dumnezeu.
Bartolomeu, ești un om simplu, ești un om mare, ești o forță care se manifestă colosală și da, oamenii au nevoie să vină să te cunoască în carne și oase și să vadă care sunt așa, prin a ta simplitate, facultățile tale interioare și cum tu ai ajuns ca să nu mai citim așa multe cărți, să trăim poate o secundă cât alții trăiesc în 20 de cărți lucrurile esențiale despre viață. E bine să citim cărți, dar să citim cărțile care exprimă esența și înțelepciunea vine prin lumină. Asta a spus-o nu eu, Iisus Hristos. Deci, înțelepciunea vine prin lumină. Lumina nu poate nimeni să o păcălească, nu? Deci, când tu primești lumină, când tu începi să-ți ridici vibrația, tu primești lumină, conștiința ta o să arăt, o face Ovidiu și aduc, o să vadă toate ființele umane, da? Care sunt prezente acolo și după aia în toată țara asta. Da? Când tu ai mai multă lumină, da? Pe stradă, vezi mai bine, nu? Când lumina aia se stinge, nu mai vezi. Asta e cu noi, cu ființele umane. Dacă noi avem lumină, vine informația prin lumină, de la Iisus Hristos. Da, că El așa comunică noi. Prin lumină, da, prin vibrația luminii, da? Și dacă avem mai multă, noi vedem adevărul, esența. Nu mai poate să zică nu știu ce partid, nu știu ce clasă politică, nu e adevărul ăsta. Nu. Și atunci îți dai seama. Îl simți că vibrezi cu esența. Că soția mea m-a întrebat odată, zic că ăștia e o minciună. Când a fost atunci cu Trump, când a fost el împușcat, când a făcut aia, m-a sunat, știi cine, Da. și zic, lasă-mă eu spun că nu este așa. Zic, lasă-mă puțin. Și l-am sunat eu la o jumătate de oră, zic, nu este un fals. Zice, de unde știi? Păi se simte prin vibrație și totdeauna, când eu nu pot să ajung acolo, ființa de lumină îmi spune, da? Eu la ce mă gândesc, aia e. Cum a fost și cu domnul acela din America, că a zis, domnule, e grav, se operează și zic, unde este? E la spital, nu e acasă. Păi dacă este grav, stă la spital. Da? Și de atunci ființele mi-au zice, spune-i să nu se opereze, nu este de operat. De asta spun eu. Dacă ne ridicăm vibrația, nu mai avem nevoie de ce este pe pământ. Vom primi totul de sus. Asta vrea Dumnezeu de la noi. Să fie într-un ceas bun și să fie pentru și întru Dumnezeu. Dragi prieteni, o să ne vedem cu o parte dintre voi pe 30 noiembrie împreună cu Gabriela Braniște și cu fenomenalul Bartolomeu acolo la locația care o să o primiți în e-mail după înscrierea la conferință. Până atunci să aveți o noapte liniștită, calmă și în deplină conștiință de voi înși, de tine însuți, de tine însăți, pentru că prin această amintire de tine vei câștiga mai mult decât dacă nu ai. Bartolomeu, îți mulțumim pentru această mare generozitate. Dragi prieteni, vă mulțumim foarte mult și să ne vedem în lumină cât mai mulți și cât mai apți să o ducem. La revedere, prieteni! Toate cele bune. Vă mulțumim pentru că sunteți prezenți. Mulțumim că sunteți prezenți, într-adevăr. La revedere! Te-a crescut